Bine ai venit pe canalul de YouTube Learn Math Easy. Rezolv varianta dată la simularea națională pentru bacalaureat 2022, tehnologic. La subiectul 1, primul exercițiu, avem de calculat termenul A1 al progresiei aritmetice a n, știind că A3 este 6 și A4 este 9. Avem termenii A1, A2, A3 și A4 în progresie aritmetică. Asta înseamnă că fiecare termen începând cu al doilea se obține din termenul anterior la care se adaugă o constantă numită rația. Termenii A3 și A4 se dau, deci înlocuiesc cu 6 și 9. Deci, termenul A4 s-a obținut din A3, la care s-a adăugat această constantă numită rație și notată cu R. Deci 6 plus R și am obținut termenul A4. Ceea ce înseamnă că R este egal cu 9 minus 6. Adică rația acestei progresii aritmetice este egală cu 3. Și acum aflu A2. A2 plus rația este egal cu termenul A3, adică cu 6. Rezultă, A2 plus rația am aflat-o este 3, egal 6, și de aici aflu A2 prin operația de scădere, 6 minus 3, și se obține 3. Deci am aflat A2 este 3 și acum aflu A1. A1 plus rația se obține termenul A2, adică 3. A1 plus 3 egal cu 3 și de aici aflăm A1 prin scădere și obținem 0. Mergem mai departe la cel de-al doilea exercițiu, unde avem funcțiile f și g definite de la R la R și trebuie să determinăm numerele reale a mic, pentru care f de a este egal cu g de a. Echivalent cu, în această relație, înlocuiesc f de a cu f de x, numai că în loc de x pun a și avem a la a doua plus 2 înmulțit cu a minus 3 egal cu g de a, adică g de x, g de a va fi a minus 3. Echivalent cu. Și acum a-ul se duce în partea stângă cu semnul schimbat, adică cu minus, și minus 3 se duce tot în partea stângă cu semnul schimbat, adică cu plus. Și obținem a la a doua plus 2a minus 3 minus a plus 3 egal cu 0. A pătrat rămâne, 2a minus 1a obținem un a, adică doar a scriu, nu mai scriu 1a, și minus 3 plus 3 se reduc, deci rămânem cu a pătrat plus a. Scot un a în factor comun, pentru că a pătrat este a ori a, deci un a de aici și unul de aici în factor comun, și rămân cu a plus, iar aici a împărțit la a este 1. Un produs este 0 când cel puțin unul dintre factorii săi e 0. Deci de aici obțin prima dată a egal cu 0 sau a plus 1 egal cu 0. Iar din cea de-a doua a egal cu 0 minus 1, adică a egal cu minus 1. Și am obținut cele două valori pentru care are loc relația dată în enunț. La exercițiul 3, avem de rezolvat înmulțimea numerelor reale o ecuație logaritmică. Cum logaritmii există doar din numere pozitive, trebuie să punem mai întâi condiția de existență a acestuia, adică x plus 3 să fie strict pozitiv, adică x-ul mai mare decât, și facem scădere, 0 minus 3. Deci obținem x mai mare decât minus 3, toate numerele mai mari decât minus 3, având în vedere că suntem în mulțimea numerelor reale, obținem soluția în interval minus 3 și toate numerele de la dreapta lui minus 3 până la plus
infinit. Și acum rezolvăm ecuația folosind definiția logaritmului. Logaritm în bază a din x egal cu y este echivalent cu x, adică argumentul logaritmului este a la puterea y. Și aplic această definiție pentru ecuația noastră. Avem logaritm în bază 3 din x plus 3 egal cu 2. Deci, x-ul din definiție este toată această paranteză, x plus 3 egal cu a-ul, adică baza logaritmului, este 3 și y-ul este 2. Deci avem x plus 3 egal cu 3 ori 3, 9, facem scădere și obținem x egal cu 9 minus 3, adică x egal cu 6, iar 6 aparține intervalului minus 3 plus infinit, deci este soluție care convine pentru această ecuație. La exercițiul 4, în urma unei scumpiri cu 30%, prețul unui produs a crescut cu 60 de lei. Determinați prețul produsului după scumpire. Notez cu X prețul produsului, prețul inițial, ca să nu spun prețul înainte de scumpire. Deci prețul inițial al produsului. Deci, în urma unei scumpiri cu 30%, 30% din X, prețul produsului a crescut cu 60 de lei. Deci această scumpire de 30% semnifică suma de 60 de lei. Și de aici voi afla prețul inițial al produsului. Deci 30 supra 100 înmulțit cu X egal 60. Simplific prin 10 și aflu X-ul prin operația de împărțire. 60 împărțit la 3 pe 10. Dar împărțirea la fracții înseamnă înmulțirea primei fracții cu inversa celei de-a doua, 10 supra 3. Simplific aici prin 3, 1 și 20 și obțin X-ul egal cu 200 de lei. Deci acesta este prețul inițial plus scumpirea de 60 de lei. Deci prețul produsului după scumpire este 200 de lei plus scumpirea de 60 de lei și obținem 260 de lei. La exercițiul 5 avem în reperul cartezian XOY punctele A și B. Dreapta Y egal cu 2X plus A. Trebuie să determinăm numărul real A știind că mijlocul segmentului AB aparține dreptei D. Mai întâi să aflăm coordonatele mijlocului segmentului AB. Așa că scriu fie M de coordonate X indice M, Y indice M, mijlocul segmentului AB. Rezultă de aici. XM este semisuma absciselor, deci XA plus XB pe 2 și YM este semisuma ordonatelor YA plus YB pe 2. Deci, acesta este XA-ul, iar 1 este YA. 2 este XB-ul, Y este 3 este YB și înlocuiesc așa în acest sistem și avem minus 4 plus 2 pe 2, iar aici 1 plus 3 pe 2. Deci, XM este minus 4 plus 2. Copiez semnul numărului mai mare, minus, și fac scădere 4 minus 2, 2 pe 2.
Aici este simplu și obțin astfel x m egal cu minus 2 împărțit la 2 minus 1, y m 4 împărțit la 2, 2. Deci m-ul are coordonatele minus 1 și 2. Deci coordonatele lui m vor verifica această ecuație deoarece m aparține dreptei d. Deci m aparține dreptei d echivalent cu. Și în loc de y în acea ecuație pun 2, adică ym-ul, egal cu 2 înmulțit cu x minus 1 plus a. Și am obținut o ecuație de gradul 1 în A. Și acum aflu A-ul. A va fi egal cu 2 și trec acest minus 2 cu semnul plus. Și obțin astfel A-ul egal cu 4. La exercițiul 6 se consideră triunghiul ABC cu AB egal cu AC. Deci triunghiul ABC este isoscel, BC este de 12 și măsura unghiului B este de 45 de grade. Păi dacă măsura lui B este de 45 de grade, știm că într-un triunghi isoscel, unghiurile de la bază sunt congruente. Deci dacă B-ul are 45, atunci și C-ul va avea tot 45. 45 cu 45, 90, ceea ce înseamnă că unghiul din A este unghi drept și, de fapt, avem aici un triunghi dreptunghic isoscel. Deci, A-ul, B-ul, 45, C-ul, 45, ipotenuza este de 12. Trebuie să arătăm că area este 36. Area triunghiului ABC va fi catetă 1 înmulțită cu catetă 2 supra 2. Deci AB ori AC pe 2. Deocamdată nu cunosc catetele, dar le putem afla folosind teorema lui Pitagora. Deci, avem AB egal cu AC, rezultă triunghiul ABC este isoscel, măsura unghiului B este egală cu măsura unghiului C egală cu 45 de grade, ceea ce înseamnă că triunghiul ABC este dreptunghic isoscel. Rezultă conform teoremei lui Pitagora, suma pătratelor catetelor AB pătrat plus AC pătrat egal cu pătratul ipotenuzei. Dar cum AB este egal cu AC, voi scrie doar una dintre cele două laturi. Deci AB pătrat plus și în loc de AC scriu tot AB pentru că au aceeași lungime. Obțin 2AB pătrat egal cu BC pătrat. 12 la a doua, adică 144. Împart la 2 și obțin AB pătrat egal cu 72 și de aici scot AB-ul radical din 72. Descompunem 72. 2 și avem 36, care este un pătrat perfect, este 6 la a doua. Deci avem 6 și rămâne 2-ul acesta subradical. 6 radical din 2. Avem AB, deci AB egal cu AC egal cu 6 radical din 2 și mă întorc la formula ariei. Vom avea 6 radical din 2 înmulțit cu 6 radical din 2 supra 2. Simplific, 3 și 1. 3 înmulțit cu 6 avem 18, iar radical din 2 înmulțit cu radical din 2 este radical din 4, adică 2. Și obțin astfel aria egală cu 36.
La subiectul al doilea, primul exercițiu, avem matricea A de X, unde X este număr real. Trebuie să arătăm la supunctul A că determinant de A de 0 este egal cu 0. Scriu aici matricea A de 0. În matricea A de X, peste tot unde apare X, voi înlocui cu 0 și obțin astfel 0, 0, 1 și avem 2 ori 0 plus 1. Deci matricea 0, 0, 1 și 2 ori 0, 0 plus 1, 1. Determinant de A de 0 este determinant de 0, 1, 0, 1. Un determinant de ordinul al doilea, înmulțesc elementele de pe prima diagonală, pun minus și acum înmulțesc elementele de pe diagonala luată invers și se obține astfel 0. La subpunctul B determinați numărul real A mic pentru care 2 înmulțit cu A de 4 plus A de minus 2 este egal cu A înmulțit cu A de 2. Echivalent cu A de 4 este matricea 4, 4, 1 și avem 2 ori 4 plus 1. De minus 2, minus 2, minus 2, 1, 2 ori minus 2 plus 1. A și A de 2, 2, 2, 1, 2 ori 2 plus 1. Echivalent cu, înmulțesc 2-ul acesta din față cu fiecare element al primei matrice, deci obținem 2 ori 4, 8, 8, 2 ori 1, 2, aici avem 2 ori 4, 8 plus 1, 9, înmulțit cu 2-ul din față, 18. La cea de-a doua, minus 2, 1, minus 2 și minus 4 plus 1 se obține minus 3. Avem 2A, 2A, A și 4 plus 1, 5, deci 5A. Adunăm primul element de la prima matrice cu primul de la a doua matrice, 8 plus minus 2 înseamnă 8 minus 2, 6, la fel la al doilea. Apoi 2 plus 1, avem aici 3 și apoi 18 minus 3, 15. Două matrice sunt egale atunci când elementele lor corespondente sunt egale, deci de aici obținem 6 egal cu 2A. Următoarea e la fel, nu o scriu, apoi 3 egal cu A și 15 egal cu 5A. Împart la 2 și se observă că obțin 3 egal cu A, din a doua avem 3 egal cu A, aici împărțim la 5 și obținem 3 egal cu A. Deci, numărul real A pentru care are loc această relație dată în enunț este egal cu 3. La subpunctul C trebuie să arătăm că dacă X este o matrice din M2 de R, astfel încât are loc această relație, unde M este un număr întreg, atunci matricea X are toate elementele numere întregi. Și plec de la această ecuație matricială dată în enunț, X înmulțit cu A de 1 egal cu A de M. Pentru a rezolva această ecuație, trebuie să eliminăm acest A de 1 din dreapta lui X, așa că voi înmulți la dreapta cu A la minus 1 de 1. Și astfel, făcând această înmulțire, aici, A de 1 ori A la minus 1 de 1 va fi I2, adică matricea identitate de ordinul al doilea, înmulțită cu X, obținem tot matricea
x. Deci x va fi egal cu a de m înmulțit cu a la minus 1 de 1. Și nu îmi rămâne decât să calculez inversa matricei a de 1. Scriu matricea a de 1 aici. Vom avea 1, 1, 1 și 2 ori 1, 2 și cu 1, 3. Deci 3 de 1 și 1, 3. Scriu acum matricea A transpusă, adică prima coloană devine prima linie și a doua coloană devine a doua linie. Și de fapt se obține aceeași matrice. Apoi calculez adjuncta matricii A. Pentru aceasta am nevoie de complementul algebric al fiecărui element. Deci aleg elementul 1, voi avea minus 1 la puterea 1, deoarece 1 se află pe prima linie și 1 pe prima coloană, înmulțit cu tai și rămân cu 3. Deci am minus 1 la a doua înmulțit cu 3. Minus 1 la putere pară este 1, deci minusul la putere pară este plus, înmulțit cu 3 obținem 3, primul element. La fel procedez pentru cel de-al doilea. Al doilea element se află pe prima linie a doua coloană. Când tai, rămân cu 1, deci am minus 1 la a treia ori 1, minusul la putere impară rămâne minus și 1 ori 1 este 1. Pentru următorul element se află pe a doua linie și prima coloană, tai și rămân cu 1, minus 1 la a treia ori 1 și obțin iar minus 1. Și în sfârșit pentru ultimul element, minus 1, a doua linie și a doua coloană, tai, rămânem cu 1, minus 1 la a patra ori 1 și obținem plus 1. Mai am nevoie de determinantul matricii A de 1 și apoi scriu formula pentru inversă, deci 1, 1, 1, 3, 1 ori 3 minus 1 ori 1 și obțin 3 minus 1, 2. Diferit de 0, deci pot să scriu formula pentru a la minus 1 de 1, 1 supra determinant de a de 1, înmulțit cu adjuncta. Și avem 1 supra 2, înmulțit cu adjuncta 3 minus 1, minus 1, 1. Deci obțin 1 pe 2 ori 3, 3 pe 2, minus 1 pe 2, apoi minus 1 pe 2 și 1 pe 2. Și mă întorc la această ecuație și înlocuiesc. Voi schimba culoarea pentru a se vedea mai bine. Echivalent cu x egal cu a de m. Scriem a de m, deci avem m, m1 și 2m plus 1 înmulțit cu, și aici avem 3 pe 2 minus 1 pe 2 minus 1 pe 2 și 1 pe 2. Și trebuie acum să facem această înmulțire, deci pentru a obține primul element înmulțesc prima linie cu prima coloană. 3 pe 2m și pun minus pentru că am m înmulțit cu minus 1 pe 2 și îmi dă minus m pe 2. Și acesta este primul element. Pentru al doilea, m înmulțit cu minus 1 pe 2, deci minus m pe 2 plus și avem m ori 1 pe 2, adică m pe 2. Pentru cel de-al treilea element, 1 înmulțit cu 3 pe 2, deci 3 pe 2
Și avem aici minus 1 pe 2 înmulțit cu 2m plus 1. Deci minus 2m înmulțit cu 1 pe 2. Se simplifică și rămâne m. Apoi minus 1 pe 2 înmulțit cu 1 și avem minus 1 pe 2. Acesta este cel de-al treilea și ultimul element, 1 înmulțit cu minus 1 pe 2, minus 1 pe 2 și aici plus 1 pe 2 ori 2m ne rămâne m și plus 1 pe 2. Deci aceasta este matricea X, o să scriu aici, echivalent cu X egal. Și să vedem ce rămâne. 3m sunt la acest element, 3m minus 2m ne dă 2m, supra 2 rămânem doar cu m. La al doilea element, minus m pe 2 plus 1 pe 2. Avem suma două numere opuse, obținem 0. Aici, 3 pe 2 minus 1 pe 2 ne dă 2 pe 2, 1 minus m. Și la ultimul, minus 1 pe 2 plus 1 pe 2 se reduc și rămânem cu m. Ni se spune în enunț că m este număr întreg, deci m aparține lui set, deci observăm că am obținut în funcție de m. Deci rezultă de aici, matricea X are toate elementele numere întregi. La cel de-al doilea exercițiu avem definită pe mulțimea numerelor reale o lege de compoziție. Trebuie să arătăm la subpunctul A că 2 compus cu 1 este egal cu 1. Și pentru aceasta vom folosi legea de compoziție dată în enunț. Deci avem x compus cu y, x plus y, pe lângă x minus 1, pe lângă y minus 1, plus 1. Atunci când compunem 2 cu 1, x-ul este 2 și y-ul este 1. Deci în loc de x pun 2 și în loc de y pun 1 plus 1. Observăm că aici avem 0, între aceste paranteze este operația de înmulțire, deci 0 înmulțit cu orice număr ne dă 0 și obținem astfel rezultatul 1. La subpunctul B trebuie să arătăm că legea de compoziție este comutativă, adică x compus cu y egal cu y compus cu x, oricare ar fi numerele reale x și y. Calculez mai întâi x compus cu y și vedem care are forma de acolo, x plus y, x minus 1, y minus 1, plus 1. Și apoi y compus cu x, obținem y plus x de această dată, y minus 1, x minus 1. Dar adunarea este comutativă, așa că putem scrie x plus y și la fel aici, înmulțirea este comutativă, așa că pot să inversez cele două paranteze, x minus 1, y minus 1 și la sfârșit plus 1. Pentru orice numere reale, x și y au loc acestea. Deci, rezultă din acestea două că x compus cu y este egal cu y compus cu x. Deci, legea dată prin simbolul asterisk este comutativă.
Mai avem sub punctul C, unde trebuie să determinăm numerele naturale n, pentru care n compus cu 1 minus n este mai mare sau egal decât n la a doua. Deci în legea de compoziție, în loc de x pun n și în loc de y 1 minus n. Deci aici avem n și aici avem 1 minus n. În a doua paranteză avem x minus 1, deci n minus 1 și în următoarea 1 minus n și minus 1 plus 1 mai mare sau egal decât n pătrat. Se reduc aici și rămânem cu 1 înmulțit cu n minus 1. Aici se reduc și avem minus n plus 1 mai mare sau egal decât n pătrat. 1 înmulțit cu minus n este minus n, pe lângă n minus 1, plus 1. Deci avem minus n pătrat, minus înmulțit cu minus aici, plus n înmulțit cu 1 n, plus 1, mai mare sau egal decât n la a doua. Și rămânem cu minus n pătrat, n-ul acesta la a doua se trece în partea stângă cu semnul schimbat, plus n plus 1, mai mare sau egal decât 0. Minus 1 minus 1 obțin minus 2 n pătrat, plus n plus 1, mai mare sau egal decât 0. Dar am nevoie de n-ul acesta să fie cu plus, așa că înmulțesc cu minus 1, și obțin 2n pătrat plus înmulțit cu minus este minus și la fel în partea cealaltă. La înmulțirea cu minus 1 se schimbă semnul inegalității și devine mai mic sau egal decât 0. Acum trebuie să rezolve ecuația de gradul al doilea atașat acestei inecuații și avem a-ul egal cu 2, b-ul coeficientul lui n minus 1 și c-ul minus 1. Deci, delta b pătrat minus 4ac minus 1 la a doua minus 4 ori 2 și c-ul, mare grijă, este minus 1. 1 minus și cu minus plus 4 ori 2, 8, deci avem 9. Delta este pozitivă, înseamnă că această ecuație are două soluții reale distincte, n 1, 2, minus b plus minus radical din delta pe 2a, minus b-ul este minus 1 și a-ul este 2. Deci 1 plus minus 3 pe 4. Rezultă n1 va fi 1 plus 3 pe 4 și a doua oară iau cu minus. 1 minus 3 pe 4. 4 pe 4 obținem 1 aici, iar aici 1 minus 3 minus 2 pe 4, simplificăm prin 2 și avem minus 1 pe 2. Facem tabelul și vedem ce soluții obținem. Deci avem n și 2n pătrat minus n minus 1. Folosesc semnul funcției de gradul al doilea, minus infinit plus infinit. Soluțiile obținute, minus 1 pe 2 și 1, 0, 0. Între rădăcini avem semn contrar lui a, cum a-ul este pozitiv, semn contrar înseamnă minus, și în afara rădăcinilor avem semnul lui a. Inecuația trebuie să fie mai mică sau egală decât 0, ceea ce se întâmplă pe acest interval, avem mai mic sau egal, deci iau și capetele, n aparține lui minus 1 pe 2 închis 1, dar avem grijă că în enunț ni se spun numerele naturale n, deci intersectat cu mulțimea numerelor naturale. Deci, n-ul poate lua valoarea 0, pentru că vom avea aici, între cele două, va fi 0, și mai poate lua valoarea 1. Deci avem n egal cu 0 sau
e egal cu 1. Nu poate lua valoarea minus 1 pe 2, deoarece nu este număr natural. La subiectul al treilea, avem la primul exercițiu o funcție f definită de la 0 plus infinit la r și trebuie să arătăm la subpunctul a că prima derivată are această formă. Deci, f derivată de x va fi egal cu x plus 3 supra x pătrat plus logaritm natural din x derivat. Dar când avem de derivat o sumă de două funcții, vom deriva fiecare funcție în parte, deci prima și acum cea de-a doua. Pentru prima fracție voi folosi următoarea formulă de derivare, f supra g, vom avea f derivat ori g minus f ori g derivat, totul pe g pătrat. Și voi mai folosi x la n derivat, nx la puterea n minus 1. Deci obținem pentru exercițiul nostru x plus 3 derivat înmulțit cu x pătrat minus și acum scriu x plus 3 și x pătrat derivat supra x pătrat și pun totul la a doua. Derivata logaritmului este 1 pe x. Aici, x derivat 1, 3 derivat 0, 1 plus 0, 1, înmulțit cu x pătrat, minus x plus 3 și derivez folosind formula x la n, deci voi avea 2x la puterea 2 minus 1. X la a patra plus 1 pe x. Deci avem x minus 2x acolo înmulțit cu x, 2x pătrat și iar minus, deoarece avem minus înmulțit cu plus, 2x înmulțit cu 3, 6x. Supra x la a patra plus 1 pe x. X pătrat minus 2x pătrat ne dă minus x pătrat minus 6x. Supra x la a patra plus 1 pe x și voi scoate acum un x în factor comun, rămâne minus x și minus 6 supra x la a patra plus 1 pe x. Simplific x cu puterea și rămâne x la a treia și aduc la același numitor. Avem aici x, deci amplific cu x la a doua pentru a obține x la a treia și avem astfel minus x minus 6 plus x la a doua, totul pe x la a treia. Și scriu x-ul pătrat că este pozitiv, scriu primul, minus x minus 6 supra x la a treia, unde x este din intervalul deschis 0 plus infinit. Mergem mai departe la subpunctul B, unde trebuie să determinăm ecuația tangentei la graficul funcției în punctul de abscisă x egal cu 1. Deci y minus f de 1 este egal cu f derivat de 1 pe lângă x minus 1. Și am scris ecuația tangentei, ecuație pe care trebuie să o știți pentru că altfel nu puteți rezolva acest subpunct. Calculez f de 1, adică în funcția f înlocuiesc pe x cu 1 și obținem 4 pe 1 și logaritm natural din 1 este 0, deci avem aici 4. Apoi mai calculez f derivat de 1 și folosesc prima derivată de la subpunctul a. Deci 1 la a doua, minus 1, minus 6, supra 1 la a treia. Avem 1 minus 1, minus 6 pe 1 și obținem astfel minus 6. Deci ecuația este y minus 4 egal cu minus 6 pe lângă x minus 1. Deci avem y minus 4 egal cu minus 6x și minus înmulțit cu minus plus 6 ori 1, 6.
Deci y minus 4, de fapt acum voi trece acest 4 în partea dreaptă ca să nu-l mai scriu, deci y egal cu minus 6x plus 6 și minus 4 trebuie trecut cu semnul plus. Și obțin astfel y egal cu minus 6x plus 10. Și aceasta este ecuația tangentei la graficul funcției în punctul de abscisă x egal cu 1. Am mai rămas sub punctul C, unde avem de demonstrat această inegalitate. Și voi folosi tabelul de monotonie al funcției pentru a arăta că logaritm natural din x pe 3 este mai mare sau egal decât 2 pe 3 minus 1 pe x minus 3 pe x pătrat. Deci, egalez prima derivată cu 0 și obțin astfel x pătrat minus x minus 6 pe x la 3 egal cu 0. Este suficient să egalăm numărătorul și obținem astfel o ecuație de gradul al doilea. A-ul este 1, B-ul este minus 1, C-ul este minus 6. Deci avem delta B pătrat minus 4AC și obținem 1 plus 24, 25. Delta este pozitivă, ceea ce înseamnă că avem două soluții reale distincte. Minus B plus minus radical din delta pe 2A. Minus, minus 1. Și avem 1 plus minus 5 pe 2. Deci x1 va fi 1 plus 5, 6 pe 2, adică 3, și x2 minus 5 pe, minus 4 pe 2 și obținem minus 2. Facem tabelul. Punem x, prima derivată, funcția. Și avem grijă la domeniul de definiție al funcției. Avem intervalul 0 plus infinit și am obținut aici x minus 2. Deci voi pune aici 0 și plus infinit și aici minus infinit, deoarece vreau să scriu și minus 2, să folosesc semnul funcției de gradul al doilea. 3 este cea de-a doua rădăcină, 0, 0, și calculez f de 3 pentru a-l scrie aici. F de 3 punem în loc de x 3, deci obținem 6 pe 9 plus logaritm natural din 3, dar 6 pe 9 se poate simplifica prin 3 și rămâne 2 pe 3 plus logaritm natural din 3. Deci aici avem 2 pe 3 plus logaritm natural din 3. Aici nu contează, nu avem nevoie de această valoare. Între rădăcini avem semn contrar lui A, A-ul este pozitiv, deci o să avem minus, și în afara rădăcinilor, plus. Ne interesează doar spre partea dreaptă, deci funcția descrește și apoi crește, ceea ce înseamnă că punctul acesta este punct de minim, deci x egal cu 3 este punct de minim, iar 2 pe 3 plus logaritm natural din 3 este valoarea minimă. Deci, din tabel rezultă că f de x este mai mare sau egal decât acest minim, adică f de 3. Echivalent cu f de x înseamnă x plus 3 supra x pătrat plus logaritm natural din x și f de 3 am văzut că este 2 pe 3 plus logaritm natural din 3. Pentru a obține această inegalitate, voi lăsa în partea stângă logaritmul natural din x și voi trece din dreapta logaritmul natural din 3 cu semnul minus, pun mai mare sau egal, copiez 2 pe 3 că acesta a rămas și trec fracția asta cu minus.
Și avem astfel. Logaritm natural din x minus logaritm natural din 3, aplic proprietatea logaritmilor și avem logaritm natural din cât x supra 3, mai mare sau egal decât 2 pe 3 și scriu acolo cu fracții separate. Deci aici avem x la a doua, deci voi avea x supra x la a doua, minus și cu plus minus, și avem 3 supra x la a doua. Deci obținem logaritm natural din x supra 3 mai mare sau egal decât 2 pe 3. Aici simplific prin x și rămâne 1 supra x și minus 3 supra x pătrat. Și am arătat astfel ceea ce se cerea pentru orice x din intervalul 0 plus infinit. Și aici, dacă am pornit cu rezultă, voi pune peste tot rezultă ca să nu schimb în echivalent. Mergem mai departe la cel de-al doilea exercițiu, unde avem o funcție f definită de la R la R și trebuie să arătăm la supunctul A că integrală de la 0 la 2 din f de x minus e la x pe 2 dx egal cu 4. Înlocuiesc f de x, apoi copiez minus și observ că aceștia doi se reduc și rămân astfel cu integrală de la 0 la 2 din x plus 1 dx, adică integrală de la 0 la 2 din x dx plus integrală de la 0 la 2 din 1 dx. Deci am aplicat proprietatea de linearitate a integralei. Și acum aplic prima formulă, x la 1 plus 1 pe 1 plus 1. Pentru integrală din dx se integrează x, ambele de la 0 la 2 și obținem astfel x la a doua pe 2 de la 0 la 2 și x de la 0 la 2. Și aplic limite de integrare 2 la a doua pe 2 minus 0 la a doua pe 2. Iar pentru cea de-a doua, în loc de x pun 2 și apoi pun 0. Deci avem 4 pe 2, 2, minus 0, plus 2, minus 0. Și obținem astfel 4. La cea de-a doua arătați că integrală de la 0 la 1 din 2x înmulțit cu f de x minus 1 este egal cu 5 pe 3. Copiez f de x-ul, x plus e la x pe 2 plus 1. Apoi mai departe avem minus 1. Aceștia se reduc și rămânem cu integrală de la 0 la 1 din 2x ori x, 2x pătrat plus 2x ori e la x pe 2 și avem dx. Deci integrală de la 0 la 1 din 2x pătrat dx. 2 și cu 2 se reduc aici și rămânem cu integrală de la 0 la 1 din x e la x dx. Prima se integrează foarte ușor, folosim prima formulă x la 2 plus 1 pe 2 plus 1 și avem de la 0 la 1. Pentru cea de-a doua folosim integrarea prin părți, deoarece avem x și e la x. Funcția derivată în acest caz este e la x, deci voi pune f derivat și cealaltă este funcția g. Deci vom avea f or g x e la x de la 0 la 1 minus integrală din f-ul rămâne e la x și derivez g-ul, x derivat. Deci avem 2x la a treia pe 3
de la 0 la 1. Apoi, aici pot să aplic deja limite de integrare, înlocuiesc pe x cu 1, 1 ori e la 1, minus 0 ori e la 0. Minus, și aici avem x derivat 1, deci obținem integrală de la 0 la 1 din e la x de x. Deci, 2, aplic și aici limite pentru prima, deci obținem 1 la a treia pe 3, minus 0 la a treia pe 3, plus 1 ori e, acolo avem 0, minus și integrăm e la x de la 0 la 1. Deci obținem 2 ori 1 pe 3, 2 pe 3, plus e, minus și aplic și aici limite și minus cu minus plus e la 0. Deci în final avem 2 pe 3 plus e minus e se reduc, iar e la 0 este 1. Amplific 2 plus 3 pe 3 și se obține astfel 5 supra 3. La subpunctul C trebuie să determinăm numărul real A pentru care integrală de la minus 1 la 0 din f de x minus x înmulțit cu f de x este egală cu cantitatea aceea de acolo, adică 3 e plus 1, pe lângă 3 e plus a, totul supra 8 e pătrat. Pentru a afla a-ul, trebuie în primul rând să nu vă speriați și să observați că există o legătură între f de x minus x și prima derivată a acestei funcții. Deci avem x plus e la x pe 2 plus 1. Când derivăm aici, obținem x derivat plus e la x derivat pe 2 plus 1 derivat, iar x-ul derivat este 1, e la x derivat este e la x pe 2 și 1 derivat este 0. Deci obținem 1 plus e la x pe 2. Dar asta înseamnă chiar f de x minus x, adică x plus e la x pe 2 plus 1, dacă scădem x-ul, rămânem exact cu aceeași cantitate. Deci, în această egalitate, în loc de această diferență, pun f derivat de x. Și avem integrală de la minus 1 la 0 din și acum integrăm, deci avem f derivat de x ori f de x, folosesc integrarea de la funcții compuse, acesta este la puterea 1, deci o să avem f la 1 plus 1 de x supra 1 plus 1 de la minus 1 la 0. Deci f la a doua de x supra 2 de la minus 1 la 0, ceea ce înseamnă că avem f la a doua de 0 minus supra 2 și pun acum minus f la a doua de minus 1 pe 2. Înlocuiesc pe x cu 0, deci pun totul pe 2 și avem, folosesc funcția de aici, 0 plus e la 0 pe 2 plus 1, punem totul la a doua, la fel cealaltă, numai că pun minus 1, e la minus 1 pe 2 plus 1 și totul la a doua. Deci avem e la 0 1 pe 2 plus 1 la a doua pe 2 minus, iar la cealaltă minus 1 cu plus 1 se reduc. E la puterea minus 1 este 1 pe e și avem 2, deci 1 pe 2 e totul la a doua pe 2. Amplificăm și obținem 1 plus 2, 3 pe 2, ridicat la pătrat, avem 9 pe 4, totul pe 2. În partea cealaltă, 1 pe 4 e pătrat, totul pe 2. Și acum înmulțesc prima fracție cu inversa celei de-a doua.
și obțin astfel 9 pe 8 minus 1 pe 8 e pătrat. Aduc la același numitor și avem 9 e pătrat minus 1 supra 8 e pătrat. Și acum revin la această egalitate și partea stângă înlocuiesc cu 9 e pătrat minus 1 supra 8 e pătrat. Egal cu 3e plus 1, ceea ce avem în dreapta, 3e plus a supra 8e pătrat. Dar aici este chiar o formulă de calcul prescurtat, aici, și o voi scrie acum. Avem a la a doua minus b la a doua, adică a minus b pe lângă a plus b. A-ul în cazul nostru este 3e, deci 3e minus 1 pe lângă 3e plus 1. Și observăm că această paranteză de aici este egală cu această paranteză, deci nu avem aici niciun dubiu. 8e pătrat este egal cu 8e pătrat. Nu-mi rămâne decât să egalez 3e minus 1 cu 3e plus a pentru a obține egalitate între cele două fracții. Deci 3e minus 1 egal cu 3e plus a. 3e și cu 3e se reduc. Și de aici se obține a egal cu minus 1. Și am determinat astfel numărul real cerut.